pătească, la leacurile Băbești. La leacul Băbești e simplu. Orice te-ar durea, iei o varză, o tai pe din două, ți-o pui pe gurii, iei două cepe, ți le bagi în urechi, iei un morcov, ți le bagi în cur. Și dacă nu-ți trece, iei doi bănuți, ți-i pui pe ochi și te duci cu Dumnezeu înainte. Cum ți-o fi noroc? Ați observat că limba română e limba cu cele mai tâmpite expresii posibile? Și majoritatea sunt cu animale. Cred că un zoofil a inventat. Știți cu toți expresia duc o viață de câine. Cine căcat a inventat expresia asta? Cum adică duci o viață de câine? Te piști pe copaci în parc, așa? Dori pe preșul de la intrare? Te fuți în intersecție? Iubito, ia-ți șuba, că azi ne futem de... Sper să fie vreo intersecție liberă. Rămâne un pârligaț până dimineață. Iar și mai enervează aia, tu ai băut toată noaptea, vii acasă pe patru cărări, bad muci. Prietena ta se uită la tine și ce spune? Bei ca porcul. Ai văzut tu porci să bea alcool? Cum ar să vezi aici la bar doi porci? Dați-ne și nouă două voci și dați-ne și un cappuccino pentru nea Cornel, cerbu. El nu bea, că-i cu camionul. Și cea mai de căcat expresie cu animale